Hello tuturor! Aș vrea să facem un exercițiu, un exercițiu de imaginație și creație și să construim un obiect decorativ. Pentru început nu vreau să vă spun ce o să iasă, dar vreau doar să vă spun că avem nevoie de foarte puține elemente. Umeraș, sârmă și spray colorat. Începem să desfacem sârma și să o înfășurăm pe această bară subțire. Am nevoie la început să las o bucată mai lungă, durează un pic, dar dacă luați o sârmă suficient de subțire, dar și de groasă să aibă rezistență, o puteți modela foarte ușor. Ideea următoarea, că eu o să încep să înfășor toată lungimea sârmei pe toată lungimea umerașului. Ideal ar fi să luați o bucată mai mare de sârmă, dar să o tăiați. O să fac asta acum. Mai aveți de al patrulea element nevoie, un patent, ca să putem tăia sârmă. Fixăm foarte, foarte, foarte bine aici. Și acum vreau să creez o bucată mai lungă, să o dublez și încep să înfășor iar. După ce am creat bucata asta, care cred că v-ați dat seama arată ca un cârlig, încep să înfășor. Ideea este să lucrăm pe lungimi cu aceste cârlige și aș vrea acum, de exemplu, să adaug un cârlig un pic mai lung, cam așa. O să mai adaug acum un alt cârlig. Mai fac încă un cârlig, de data asta mai lung, ca să nu ne rănim. O să tai acum astea, mustățile astea. Începem deja să vedem că prinde contur și ne uităm un pic la lungimele cârligelor. Și ce aș mai adăuga eu ar mai fi unul undeva pe aici, eventual unul mai mic la final. Mai tăiem o bucățică, mai avem foarte puțin de înfășurat. Și acum avem toate astea puse și aș vrea să le îndreptăm. Le curbez un pic aici. Acum că am terminat, să începem partea simplă. Puteți folosi două culori, dar mie îmi place monocrom. O să folosesc auriu și o să folosesc o pânză, ca să nu facem mizerie. Spray-ul e foarte lichid, metalul e alunecos, pentru că nu l-am grunduit și nu vrem să ne complicăm, așa că dăm în straturi. Dau un strat de vopsea, aștept să se întărească, să se usuce. Mai vin iar cu un strat, probabil o să dăm undeva la 2, 3, maxim 4 straturi ca să prindă vopseaua. Cam asta ar fi obiectul nostru și după cum se vede și după cum a ieșit din imagine, puteți deja să intuiți că o să agățăm ceva pe ele. Eu astăzi am ales să fie un suport de bijuterii. Cam asta ar fi pentru proiectul special.